Salutare toată lumea, eu sunt David ca de obicei și astăzi ne jucăm Minecraft Spiral, adică parcurs Spiral. Și na, aceasta este partea a doua, am uitat să postez partea întâi, o să-l postez după ce termin, că o să postez ambele și na. Dacă mai veți episoade cu Minecraft Spiral, nu uitați să dați like, subscribe, clipuri, clopoțe ca să primiți mai notificări. Și na, vă las cu videoclipul. Da. Am rămas, data trecută am rămas, uite chiar aici și am făcut și eu levelul ăla. Că n-am avut ce fac. Și continuăm cu levelul ăla. Și na. Ia uite, schemă. Mamă. Uite, fratele meu. Mamă, unde am ajuns. Nu vreau să stau 1000 de ani. Da. Aici. Date. Stranger. From what? Na. Hai să... Este foarte greu pe aici. Nu pot să fac. Uite, uitați. Nu pot să fac un geam. Nu pot să fac un geam, uite chiar fix aici. Fix aici. Poftim. Nu pot să-l fac, este greu rău de aici. Dacă puneam încă un bloc în locul mushroom-ului, puteam să fac jump. Dar nu pot. Deci, sorry. Astea două level au fost cele mai grele. Ulou. Bă, doamne ajută, s-a aruncat. Dacă am găsit un gay. Așa. Ce? Mama, mor. Oh, hello. Nu cred. Deci nu cred. Ce e asta? Jocule. Rămânem aici, ce naibii. Aici vreau eu să stau. Nu mai vreau să fac 10.000 de ani. Da, mă, că eram pe... Acum au devenit mai grele nivelele.
Poftim! Trec de nivelul ăla. E cel mai greu. Ăsta e cel mai urât. Ăsta e cel mai urât level, nu. Păi fratele meu, stai așa cum trebuie să fac eu. N-am cum să fac jump-ul ăsta. N-am cum. Nu am cum. Păi și fratele meu. Eu cum fac eu jump-ul ăsta? E greu la Minecraft. Dar trebuie să fac cum să ajung aici. Așa, perfect. Nu cred, nu cred, nu cred. Ce? Poftim? Vai de mama. Vai de mama mea și zilele mele de joc stupid. Numai eu ca. Gata. Poftim! Ia că-mi pun eu creativul. Futus creativul mătii. Gata. Să nu mai fac așa de 48 de ori. Cea mai supită mapă din lume. Asta a fost cea mai scurpată mapă din lume. Nu se merită să faceți acest level. Hai să vedem. Să fim. Mă rog, hai să continuăm. Poți să explicați mie cum fac eu acest level? Futus cara mătii. Pe aici. Ulu. Pe aici. Ia uite. Se cheamă Ț. Now what? Ah, aici. Hehe. Maestru. Ce bă? Poftim? Poftim? Ce mă asta? Bătaie de joc? Fia naibii de joc cu masa. Joc satanist.
Ia uite. Hop, hop, gata, frate, am făcut și eu parcurul. E prea greu, Rose. Acum te vin greu. Mine așa te mă... easy. Easy. Dar acum te... Tu vrei să-mi spui că... Păi, frate. Futu-ți blocul, mătii. Gata. Uite. Easy și tu în copile. Mă duc acasă. Mă duc acasă. Dar stai așa că eu sunt acasă la mine. Da. N-am chef să fac tot parcurul de 10 ore. La ăla, când am încheiat videoclipul ăla, cred că am stat, cred că 20 de minute să fac un fucking jump. Ia uite. Tu-ți blocul de râs. E ceva în casă. Nu e nimic. Futus! Futus căina mătii. Faită, mama mea. Nu mai pot. Mă omor și mă arunc. Și mă arunc în tună. Taci cu claxonul tău. Of. De ce nu pot să fac un jump? Așa. Deci dacă căcat, mă lasă joc. Așa. Gata, am făcut și eu parcurul. Deci, ai devenit level acum, ai devenit insane. Poftim, fra. Hai, mă. Hai, mă. Futu-ți blocul, mă. Da, deci nu funcționează. Au modificat ăștia. Olo. Ține să cad. Mă duc acasă. Mamă, câte mult. Mamă, și mai am mult. Cred că o să fac 3 părți. Printre care partea 3-a cred că o să fac acolo unde o să plec eu. Și videoclipul va fi blond. Minunat. Dacă mai mor, dacă mai cad încă o dată, eu mă... Bun, fraților, nu știu câte nivele mai sunt. Dar mai sunt destule. Mai e doar unul și gata. Bun, fraților, cam asta a fost videoclipul. Dacă mai veți episoade cu Minecraft parcurs viral, nu uitați să dați like, subscribe, click pe clopoțe ca să primiți noi notificări. Și ne auzim data viitoare la un nou videoclip. V-am lăsat. Asta e așa că... cred că aici e ușor, ia. Da, e ușor până aici.
Cam asta a fost videoclipul. Nu uitați să dați like, subscribe și ne auzim data viitoare la un nou episod. V-am lăsat!